fața dumneavoastră în seara asta să vă informez și să vă avertizez asupra unui pericol mortal, aș spune, la adresa familiei și a proprietății. Această guvernare este o guvernare profund antiromânească. A legiferat în această seară prin niște metode din astea dictatoriale de asumare a legilor fără o dezbatere reală în Parlamentul României. Se vor putea concesiona restanțe la plata impozitului pentru căminul tău către o firmă de recuperări. Ticăloasa asta de alianță pro-europeană, dar profund anti-românească, vrea să schimbe structura proprietății pe undeva în România. Acționează prin mărirea aberantă a impozitului pe casă, pe care mulți nu-l vor mai putea plăti. Bineînțeles că mai apoi vor da pe mâna recuperatorilor ca să le vândă căminul. Vreau să vă atrag atenția că în România sunt enorm de mulți pensionari care au niște pensii micuțe, mizerabile și oamenii aceștia nu își vor mai putea plăti impozitele mărite și vor risca să ajungă în stradă. Vă garantez că mă voi lupta cu toată puterea ca să opresc acești asasini economici și vânzători de țară. Vă rog să fiți aproape de mine și să mă ajutați să distribuiți acest video, să afle cât mai mulți. Sunt multe probleme pe care încerc să le semnalez și pe care încerc să vi le arăt și este foarte greu să ajungem la cei de lângă noi ca să conștientizeze ce se întâmplă. Am un mesaj primit de la un cetățean din orașul meu, din Cluj-Napoca, care este o persoană cu handicap. E foarte trist să ajung să citesc așa ceva. Mie nu-mi vine să cred că ajung să citesc efectiv așa ceva. Practic, acest domn îmi spunea că are o pensie de 400 și ceva de lei și de la momentul de la care va intra în vigoare, vor intra aceste pachete în vigoare, nu se știe cum se va descurca. Îmi spunea acest om minunat că se gândește că va trebui să devină infractor pentru a supraviețui. În condițiile în care vreau să vă atrag atenția și asupra faptului că în România se cheltuie milioane și zeci de milioane de euro pe subvențiile partidelor. De ce nu tăiem subvențiile partidelor? La ce ne ajută? Se cheltuie milioane de euro să se ucidă câini pe bani